30 noiembrie 2014, noi mergem să alegem viitorul Republicii Moldova. Eu merg la vot pentru că îmi pasă de viitorul meu și a societății în care trăiesc. Merg la vot pentru că îmi pasă și fac asta pentru că, votând, mă fac auzit și pot să-mi influențez viitorul meu și al întregii țări. Nu vota prin indiferență. Ești liber să-ți alegi viitorul. Fii un cetățean activ, exercită-ți dreptul la vot. Noi mergem la vot. Autoguvernarea studenților Universității de Stat din Moldova vă îndeamnă, pe data de 30 noiembrie 2014, să mergeți la vot, să votați conștient, să alegeți în continuare progresul economic al Republicii Moldova și bunăstarea cetățenilor ei. Vă îndemnăm, pe 30 noiembrie, votați! Tu decizi viitorul Republicii Moldova.